Bună ziua și bine ați venit pe Criris. Totul despre camioane și mașini de șoferilor. O situație frumoasă, da? Deci în față am un pod de 2,6 metri, așa, și în dreapta pădurea. Deci va trebui totuși să mă întorc, pentru că nu putem să trecem cu echipajul. Nu suntem nici măcar cu camionul, suntem cu remorca după noi. Ok. Deci 2,6 metri nu trecem. Ok, deci va trebui să urmăm un alt drum. Nu aveam cum să văd această limitație, pentru că la începutul drumului nu mi-a arătat nimic. Deci am virat, am continuat drumul și m-am trezit cu limitație de viteză de înălțime în 50 de metri. Deci va trebui să o împing un pic în pădure. Așa. Un pic de tot în pădure. E drumul de pădure, da. Dar pentru că drumul de pădure nu este pe lângă cărările, nu sunt asfaltate, nu o să risc să trimit echipajul în șanță. Va trebui totuși să o împing pe asfalt, să evit să împrumut terenul desfundat, că suntem undeva la vreo 60 de tone. 60 de tone, când le înfigem frumos în pământ, nici o șansă de revenire. Deci, și pe asfalt, rupem asfaltul la manevre în curte. Deci vă dați seama pe pământ ce iese. Așa, am semnalizat. Vrem să luăm la stânga. Și am revenit pe drum. Am revenit. Va trebui să găsim o altă cale de a ajunge la clientul nostru, care este foarte aproape, da? Nu suntem în autoturism. De derapaj, foarte greu. Remorcă grea, camionul foarte ușor. Stingem oasul ăsta. Ne mutăm pe banda de camion. Și continuăm căutările acestor mici buticuri ascunse prin pădure, la care mergem prima dată.
Suedia Stockholm. Nu va lipsi nicio zi fără ploaie. Frig. Cam atât. Iar mă trimite la dreapta. Voi vedea unde mă trimite iar la dreapta. Norrköping, Katrineholm. Ok, o să luăm acest drum. Se pare că de data aceasta vom urca pe un pod. Deci va fi mult mai ușor să trecem în partea cealaltă. Deci am văzut un pod. Pentru că pe sub podul acela de 2,5 parcă sau cât era, nu prea aveam șanse să încăpem. Deci avem restricția 8 tone pe osie, 12 tone pe 2 osi la 300 de metri. 8 tone pe osie. Nu mai zic nimic. Nu mai zic nimic. Deci, interzis camioanelor. 3,5 tone. Ok, și pe unde merg, frate? Pe unde merg eu? Am mai tras și aceste jaloane, care nu știu pe unde le trimit eu. Trebuie să blochez drumul, că n-am nicio șansă. Va trebui să blochez drumul, n-am nici o șansă. Între jaloanele lor nu puteam să trec, aia e clar. Ok. Și trec mașini în continuare. Foarte, foarte rău învârtit aici. Foarte rău. Foarte rău învârtit aici. Ok. Nu i-a dărâmat nimeni. Într-o zi va fi cineva care va dărâma. Cu siguranță. Cu siguranță. Deci, voi face niște jonglerii care, sincer, nu am niciun chef să le fac. Mă depășesc. Mașinile mă depășesc. Se sucește dolul foarte rău. Deci vedeți noastră acest semn, care eu nu-l iubesc deloc. Așa. În spate, ok. Deci am trecut
absolut toate informațiile pe care le primești pe GPS sunt false. Deci eu nu pot să merg cu camionul. Nu pot să merg cu camionul. Nu am pe unde să trec. El îmi dă la stângă, eu o să iau la dreapta. O să iau la dreapta. Eu va trebui să găsesc un drum să trec dincolo de pădurea asta. Deci voi avea o altă ieșire undeva în fața, înspre stânga. Să sperăm că va fi mai norocoasă de data.